tuturor și bine am găsit la primul videoclip de Minecraft Edition. Am jucat Survival Games. Da. Cam tare. Aici. După asta vreau să mă bag să filmez și un Clash Royale pentru mâine. Ok, scuzați-mă că n-am vorbit. Sper să aud bine pentru că am Skywars și s-auzea că sincer s-auzea nasol, rău. Hai că am și cu ce să mă apăr. Nu asta. Oh. Son nu e asta. Nu e asta la care făceam eu timp? 32? Nu? Ok. Să intrăm la ea și până la intru. Stați puțin. Da, așa. Ați văzut și voi în care? De ce m-ar da atâta în spate? Eu sper că, gen, am vorbit. Sper că nu sperați că nu prea vorbesc în videoclipuri, dar sunt concentrat. Cel puțin în cel de Clash Royale am vorbit. În ăsta nu prea. Sper să nu se audă pentru că
episodul care l-am filmat data trecută, am cam mișcat eu din telefon și s-a auzit un fâșit groaznic. Sper că ăsta nu s-aude, pentru că oricum pun așa și cu fâșit și fără. Pentru că nu prea am pus telefonul fără să mișc, ca să filmez și să mă chinui și eu să fac ce... Nu pot să-i spun. Gata. Am zis așa, nu știu. Și că mă urmărește cineva, ajutor. Nu o să mă ajutați. Veniți să râdeți de mine. Dacă veniți. Dacă nu veniți. Că nu am așa mare la păcăt. Cât de mult o să am. Filmez și arăt 220 pentru că 1080 nu merge. Nu știu. Nu merge. Gen filmez numai HD, nu filmez Full HD pentru că nu merge. Mi de la 140. Și asta e nasol. Nu vreau. Bă, merge ăsta ce nu ceva. Nu mai parte de mine. Acțiune. Și o să mai până la final. Hai, stăm să reținem un deathmatch. De ce? Nici de mâncare care au ceva mai bun decât asta, dar cine are nevoie de mâncare așa de multă? Nu știu, umbră acolo. Nu știu că e normal să fie umbră acolo, dar acum e. Așa, să vedem. Pe aici nimic. E doar un garda. Mamă, 4 metri pe la deathmatch, așa repede trecut, mă? Da, ia uite. Facem banii, hape. Da. Mapa asta e old. De nu știu ce au făcut old. După ultima update au făcut mapa old. Gen, nu-i toată mapa. Încă mapa old. Asta e nasol. Metul merge cu 72 de chestii de alea. Deci ar trebui să fie în regulă. N-ar trebui să fie de la mine. Să vă cunosc pe ceva, dar m-am pus pe shift. Uite aici, asta. Facem corpul aero. Mi dă full viață, gen dacă nu spune viață. Să nu... Am mai zis, nu? Sper să nu frec eu microfonul ăsta să se audă nasol. 3 minute pe la deathmatch. Păi să știți că trece repede. Totuși. Am zis asta și gata, gen... Scuzați-mă, mamă. Așa. Hai mă. Mai sunt 2 minute liniștiu până la veni. Mai suntem 3 playeri. Hai să sperăm că o să-i bat eu pe toți. Nu cred că am timp să mă duc la mine. Hai să încercăm. Încercarea moarte n-are. Să-mi fac și sabie și poate mai găsesc ceva chest, ceva chestii și mai. Dar cred că sunt lângă mid. Nu cred că sunt foarte departe. Hai un minut. Unde-i midul, unde-i midul, unde-i midul? Unde-i mă midul? Tată, nu găsesc și eu. Că nu am neapărat nevoie de el, nu-l găsesc.
Fuck. Asta e. Unde? Stai, arată înapoi. Găsisem. Asta e, nu? Nu e asta. Fuck. Părea că asta e. Hai că pot să înceapă trimeciul. Și nu o să am și o sabie de aer. Unde avea un topor. Uite, cred că l-am văzut. Ai și un player la el. Da, l-am pierdut. Ok, hai, la revedere.